În videoul de astăzi luăm de la capăt rețeta de săpun de casă a bunicii, preparând-o folosind metoda la rece, adică o vom prepara fără să fierbem pe foc săpunul, ci doar aducem pasta de săpun, grăsimea și leșia, stadiul de emulsionare, folosind un blender vertical ca acesta și apoi vom turna săpunul în formă, saponificarea urmând să continue în timp ce săpunul se întărește în formă, timp de 24 de ore, maxim 48 de ore. Într-un fel, preparând acest săpun prin metoda la rece este mai simplu, în primul rând pentru că durează mult mai puțin prepararea lui, însă partea complicată va fi atunci când va trebui să tăiem săpunul, pentru că este un săpun foarte tare și foarte casant. Poate nu la fel de casant precum săpunul făcut doar din ulei de cocos, dar și acesta cu siguranță este un săpun foarte casant. De aceea voi folosi la prepararea leșiei, deci la prepararea săpunului, mai multă apă decât folosesc eu de obicei. De asemenea, îl voi scoate din tavă imediat ce s-a întărit și practic poate fi tăiat cu un cuțit. Pentru că dacă aștept 24 de ore, cel mai probabil va fi destul de dificil de tăiat. Am măsurat aici uleiul. Eu voi prepara rețeta bunicii la fel, folosind ulei de palmier din surse sustenabile. Preparați acest săpun la fel, folosind aceeași metodă și aceleași cantități din rețetă, chiar și cu untură de porc. Uleiul de palmier îl voi pune la topit. Și acum chiar voi prepara leșia pentru a se răci cât timp uleiul se topește. Voi vărsa fulgi de sodă caustică în apă. Faceți lucrul acesta cu grijă ca să nu stropiți sau să sară fulgi. Și de asemenea, nu stați cu capul deasupra vasului în care preparați. Dacă preparați leșia acasă în bucătărie, o puteți prepara în chiuvetă. Puneți recipientul în chiuvetă, astfel dacă stropiți sau dacă cade vreun fulg de sodă caustică, totul se întâmplă în chiuvetă și e mai simplu. De asemenea, când preparați leșia, nu uitați că fulgii de sodă caustică se toarnă în apă și nu invers. Și amestecați până când simțiți că s-a dizolvat toată soda caustică. Acum s-a dizolvat la mine. O voi lăsa la răcit și acum să preparăm săpunul. O să vă arăt ce temperaturi au uleiurile și leșia. Uleiurile au 41 de grade. Uleiul, că e un singur ulei. Acum leșia are 40. Poate ar fi trebuit să fie puțin mai calde, dar e ok. O să o prepar așa. Și o să turn săpunul la fel, în aceeași tăviță în care l-am turnat pe cel preparat la cald. O să pun leșia peste ulei. Și voi amesteca cu blenderul. Acum cred că este o emulsionare. Practic uleiul și cu leșia emulsionează atunci când nu mai plutește deloc ulei pe deasupra amestecului. Însă, ca să fim siguri că un săpun nu se separă după ce îl turnăm în tavă, de aceea căutăm să fie o emulsie într-o fază mai avansată, adică atunci când se picură pe suprafața amestecului, să rămână urme vizibile, să fim siguri că nu se va separa
după turnarea în tavă. Asta în cazul acestei metode de preparare la rece. Acum, chiar că se văd urmele, e o fază de emulsionare medie. Deja medie e ok. Și totuși se va turna frumos în tavă. Mai sigur așa. Acum voi lăsa săpunul să stea în tavă și când văd că s-a întărit, îl voi tăia. Nu voi aștepta până mâine, pentru că s-ar putea să fie prea tare mâine și să fie greu de tăiat sau să se spargă la tăiat. E mult mai fin decât săpunul preparat la cald, care are acel aspect caracteristic. Și acum să scoatem din formă săpunul. După cum vedeți, a intrat în faza de gel, cel puțin, dacă nu totală, cel puțin parțială. Se vede un inel așa, dinspre mijloc s-a încins și este încă cald. Și deși este cald foarte bine, este tare. Și nu vreau să-l las până a doua zi, pentru că oricum este dificil de tăiat. Ideal ar fi fost să-l tai cu tăietorul meu de săpun, care are firul acela metalic, care taie cu fir. Cred că s-ar fi tăiat mai ușor. E foarte frumos săpunul și clar are un aspect mult mai finuț și nu așa de rustic, precum cel preparat la cald. Este foarte cald săpunul. I-am îndreptat puțin marginile. De obicei nu fac acest lucru, dar depinde cum arată săpunul. Așa, și o să-l tai oarecum similar ca pe cel preparat la cald. Iuhu, s-a tăiat. Pentru că prima dată când am preparat rețeta, și pe aceasta am mai preparat-o odată, am folosit foarte puțină apă. Și și l-am tăiat a doua zi și apoi mi-am dat seama că se comportă oarecum similar cu uleiul de cocos. Însă uleiul de cocos nu trebuie tăiat și el la câteva ore după ce este turnat în formă, însă pe acela îl prepar cu un procent mai mic de apă. Și acesta se taie încă greu, dar se taie. S-a tăiat. Mai am încă două tăieturi de făcut. Așa. Iar pe acesta îl voi tăia
S-a tăiat frumos până la urmă. Sunt două variante, fie să-l tăiați imediat, fie cel mai bine este să-l turnați în forme individuale, din acelea de brioși chiar. Acum, dacă vă decideți să preparați acest săpun, fie că îl preparați din ulei de palmier sau untură de porc, cred că varianta preparării la rece este mai simplă și mai rapidă.